Salut, eu sunt Daniel și astăzi vreau să vă arăt câteva mașini abandonate din București. Să începem cu prima. Dinainte să începem, să vă abonați dacă nu ați făcut-o și să vă abonați adică să dați like la canalul meu. Hai să începem. Prima mașină pe care am găsit-o este asta. Este un BMW. Acum mă uit să văd dacă este deschis. Da. Pare nou, destul de nou, deși eu mai veneam cu mașina pe aici prin 2011-2012 și tot aici era parcată, așa că nu e prea nou. Da, s-a mai pus astea pe ea, praful, după cum vedeți, ea este bună. Dar atunci când veneam era stabilă și tot așa arăta și era parcată pe locul ăsta de handicapați. Înseamnă că cel care o conduce era handicapat. Dar stăpânul n-a mai venit, am înțeles că a murit acum de curând și vreau să intru în ea, că am auzit că e deschisă, ia să văd. Văd că e deschisă, da? Să încerc să o deschid. Vedeți cum face? Hopa! Ați văzut cum am făcut? Oh my god, cum a făcut? Oh my god! Stați să o pornesc. Se aude ca ceva la motor. Ca și cum ar fi avut ceva la motor. What the fuck? Și am pornit-o. Apropo, omul care avea mașina se numea Nea Ilie. Și că Nea Ilie nici n-avea număr de matriculare la... What the fuck? Frate, am pornit-o. Să mă plimb un pic cu ea pe aici. Wow, frate. Este chiar foarte bună. Dacă vreți să ne întâlnim, să o vână să vi-o dau, cu mare plăcere ne întâlnim, vi-o dau. Adică vorbesc cu fiul lui, care era bătrân, Neilie, vinde mie cu acte și tot. Dar până atunci, până rezolvi chestia asta, eu pun la loc, ca să nu afle. Apoi, ca să nu vadă de videoul ăsta, după aia vorbesc. Așa, partez aici. Până vorbesc cu fiul Neilie. Deci, stați să vedem. Astea funcționează, what the fuck, da, funcționează. Deci astea funcționează, voilà, nu, după cum vedeți, funcționează, este bun. Da? Finalizări stânga. Dreapta avem funcționabile, luminile, mică farurile, dat înapoi, frână. Nu merge, are baterii, deci este bună mașina. Nu am ce să-i comentez, deci e bună. Așa că scrieți-mi în comentarii dacă doriți. Și cea mai tare chestie este că mașina are cheia în contact, adică o fi uitat aici cine știe. Și a lăsat-o aici, ia să vedeți, și cheia este bună. Dar cum se aude? Stați să-i bag cheia înapoi. Și acum mergem la următoarea mașină care v-am pregătit. Ok, am trecut la următoarea mașină, care este tot un BMW, dar nu știu acum al cui este acest BMW. Ăla știam că este al lui Nea Ilie, dar ăsta nu știu al cui este. Și are așa, este graful filtrat,
nu știu ce mai la gravitate sau cum se zice. Este foarte tare, o să încerc să îl pornesc. Deși nu cred că are cheia în contact. Da, se pare că nu are cheia în contact, deci o să încerc să deschid cu firele. Avem aici niște fire și după ce îmbrăzgăm pe acolo să pornesc mașina. A pornit? Da, a pornit. Se pare că am rezolvat chestia asta cu firele și a pornit mașina. Mașina nu știu acolo, dar mergem un pic să ne plimbăm cu ea. Să ne plimbăm, că asta e destul de tare. Acesta este gravitate, este... Dacă mergem la sau vândem în târg, hai să mergem repede în târg. Să o dăm cuiva. Nu știu cât se certe la 14. Este un fel de mașină mai veche de... Ok, o să vin aici și o să aștept pe cineva ca să vină să ia mașina. Ok, am făcut pauză, adică pauză, am făcut schimb cu un băiat care mi-a dat mașina asta. Și i-am dat-o pe aia. E cam greu de crezut, dar mi-a dat-o. Și nu m-a lăsat să-i filmez fața, dar măcar a meritat. Da, nu știu ce să zic. Destul de șmecheră, da. O vă aștept și în episodul următor ca să încercăm mașina asta și să vedem cum este. Eu am fost. Vom pupa. Pa, pa.